În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți credincioși, din start trebuie să stabilim două lucruri. Astăzi fiind sărbătoarea Crăciunului, așa este tradiția ca arhipăstorul locului să trimită un cuvânt de folos, de învățătură, gândit, așezat duhovnicește pe parcursul postului, încărcat de semnificația ceea ce simte arhipăstorul pentru oile pe care le păstorește și în același timp pentru unitatea de Duh din toată biserica, pentru a fi același gând, același cuget, ca să se împlinească cuvântul Mântuitorului, o turmă și un păstor, nu o turmă, o adunătură, ci aceleași oi, un singur Domn. Teofan, prin Harul lui Dumnezeu, arhiepiscop al Iașilor, mitropolit al Moldovei și Bucovinei. Iubiți preoți, cuvioși din mănăstiri, drept credincios popor al lui Dumnezeu, din arhiepiscopia Iașilor. Har, bucurie, iertare, ajutor de la Dumnezeu cel întreime slăvit, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Iubiți frați și surori în Domnul, am ajuns cu mila lui Dumnezeu la slăvita sărbătoarea nașterii Domnului. Suntem la un an greu de încercare pentru mulți dintre noi. Gândul la greutățile prin care am trecut și preocuparea pentru ceea ce avem de întâmpinat în anul care vine, nu ne părăsesc cu totul, nici de sărbători. Am adunat prea multe în cugetul nostru timp de un an de zile, încât greutatea lor uneori ne împovărează și în momente de praznic. Cu toate acestea, atmosfera din jurul nostru este parcă caldă, primitoare, suntem cuprinși de bucuria colindătorilor, de frumusețea iernii, de întâlnirea cu cei dragi în familie, de ambientul unei mese îmbelșugate, iar cei mai mulți dintre creștini au respectat postul de 40 de zile, iar acum, după rânduiala spovedaniei, se împărtășesc cu preacuratele, nemuritoarele, cereștele de viață făcătoare a lui Hristos taine, bucurându-se de toată bucuria cea aleasă. Participarea la dumnezeiasca liturghie în ziua praznicului Domnului ne oferă ocazia potrivită de a medita mai intens atât la greutățile prin care trecem, dar și la bucuria nașterii lui Hristos. De fapt, prin bucuria praznicului înțelegem rostul greutăților vieții, descoperim taina asumării personale, primim răspuns la întrebările care zilnic ne frământă. În zilele de sărbătoare a nașterii Domnului se înalță glas puternic de mărturisire a adevărului, ca și acum două milenii, când Dumnezeu s-a coborât pe pământ. Hristos s-a născut după trup, prin puterea Duhului Sfânt, din preacurata Fecioară Maria, a viețuit printre noi oamenii, ne-a cunoscut durerea și bucuria, a murit și a înviat pentru noi. Acesta este adevărul fundamental al credinței creștine. În acest adevăr descoperim rostul vieții noastre cu greutățile ei numeroase, dar și frumusețile ei adânci. Spune troparul, Hristos se naște, slăviți-L! Hristos din ceruri, întâmpinați-L! Hristos pe pământ, înălțați-L! În aceste cuvinte, Biserica vestește și actualizează evenimentul crucial al istoriei umanității, la plinirea vremii venind Domnul, cum spune Sfântul Apostol Pavel, adică la un timp potrivit. Fiul lui Dumnezeu s-a întrupat, a luat chip de om, a trăit într-un context creat în sânul familiei, alături de mama sa, de bătrânul Iosif, în mijlocul neamului iudeu. El a propovăduit Evanghelia Împărăției lui Dumnezeu, a pătimit, a murit, a înviat. Toate acestea s-au petrecut ca omul să descopere viața și calea autentică a vieții în Dumnezeu. Iar prin această taină a Împărăției lui Dumnezeu, Tatăl, și prin Hristos în Duhul Sfânt, să dobândim o pregustare, dar apoi pe deplin să dobândim viața veșnică în veșnicie. Iubiți fii și fiice duhovnicești, omenirea din timpul viețuirii pe pământ a lui Hristos nu diferă esențial de cea de azi. Oameni buni și răi viețuiesc și atunci și acum. Mulți aveau și atunci credință puternică, mulți erau necredincioși sau rău credincioși, cum se întâmplă și în zilele noastre. Bucuriile și încercările din aceste vremuri sunt prezente și astăzi.
Hristos a adus atunci lumină în întunericul care domina omenirea, viață în moarte, care se răspândea în diferite forme, peste tot, bucuria și nădejdea adevărată într-o lume cuprinsă de tristețe și de disperare. Cum Hristos este același și ieri și azi și în veci, Hristos rămâne izvorul de lumină și nădejde pentru toată lumea până în zilele noastre. Prin nașterea, viața, moartea și învierea, prin învățătura sa, Hristos a descoperit lumii de atunci calea de urmat și celor care l-au primit și au crezut în numele Lui le-a dat putere să se facă fii ai Lui Dumnezeu, iar prin starea de fii ai Lui Dumnezeu să dobândim prin Hristos omul vremurile de atunci și să descoperim ceea ce este vrednic de urmat. Astăzi aceeași calitate de fii ai Lui Dumnezeu poate fi dobândită doar prin altoirea în trunchiul Lui Hristos, care este cheia rezolvării problemelor vieții. A fi, a rămâne și a deveni fiul al lui Dumnezeu înseamnă a avea pe Hristos ca izvor de viață, adică a avea credința cea adevărată, a trăi în concordanță cu Scriptura, în viața de familie, indiferent sau în mănăstire, la locul de muncă și în toate împrejurările vieții. Drept măritori creștini. Sărbătoarea nașterii are în centru ei pe adevăratul fiul al lui Dumnezeu devenit fiul omului. Pentru că omul să devină fiul lui Dumnezeu. În această mare zi de praznic, biserica se adresează tuturor oamenilor, iar în biserică omul aude glas de îmbărbătare, cum zice Scriptura. Nu te teme, om plăcut lui Dumnezeu. Pace ție, fii tare, fii curajos. Fii curajos și pășește la lucru. Nu te teme, nu te speria, căci Domnul Dumnezeu este cu tine, El nu se va depărta de la tine, nici nu te va părăsi. 1 Cronici. Îmbrăcat cu puterea lui Hristos, care îl zidește cu totul din nou, omul își continuă drumul prin valurile vieții. Acestea nu sunt mai puțin agitate, dar omul înveșmântat cu puterea lui Hristos răzbate cu multă răbdare, cu mai multă putere, cu mai mult curaj, intrând în furia lor. În acest sens, gândul este așezat în inimă. În acest sens, gândul așezat la inima voastră, iubiți fii și fiicea Bisericii lui Hristos din Moldova, este unul de încurajare, de îmbărbătare, de întărire și de nădejde. Se cuvine să rostim ca prorocul David: Domnul e luminarea mea și mântuirea mea, de cine mă voi teme? Domnul este apărătorul vieții mele, de cine mă voi înfricoșa? Vremurile sunt grele, criza adâncă, continuă sărăcia, răul, urâtul, hoția, minciuna, se dezlănțuie nemilos asupra lumii. Cu toate acestea, se cuvine să ne întrebăm împreună cu Apostolul Pavel: ce ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Necazul sau strâmtorarea, prigoana sau foamea, lipsa de îmbrăcăminte sau primejdea sau sabia? Căci sunt încredințat că nici moartea, nici viața, nici îngeri, nici stăpâniile, nici cele de acum, nici cele ce vor fi, nici puterile din înălțime, nici adâncul, nici o altă făptură nu va putea să ne despartă pe noi de dragostea lui Dumnezeu, ci întru Hristos Domnul nostru. Dragostea lui Dumnezeu se revarsă cu puterea asupra lumii prin nașterea lui Hristos la Betleem și atunci ea nu încetează a îmbrățișa pe tot omul. Pentru că dragostea lui Dumnezeu revărsată lumii prin nașterea lui Hristos să ne cuprindă pe noi cei de azi și să ne dărească putere în greutățile care ne înconjoară. De aceea îndemnul Apostolului Pavel zice: dezbrăcați-vă de vețuirea voastră de mai înainte, de omul vechi stricat de pofta amăgitoare, înnoiți-vă duhul minții voastre, vă îmbrăcați în omul cel nou după Dumnezeu, zidit în dreptate și sfințenia adevărului. Pentru aceea lepădați minciuna, grăiți adevărul, fiecare cu aproapele său, căci unul altuia suntem mădulare, mâniați-vă și nu greșiți, soarele să n-apuce într-o mânia voastră, să nu asfințească, să nu dați loc diavolului, cel ce fură să nu mai fure, ci mai vârtos să se ostenească lucrând cu mâinile sale, lucru cel bun, ca să aibă să dea celui ce are nevoie. Din gura voastră să nu iasă cuvânt rău, ci numai ce este bun, spre zidirea cea de trebuință, ca să dea har celor ce ascultă. Nu întristați Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, întru care ați fost pecetliți pentru ziua răscumpărării. Orice amărăciune și supărare și mânie și izbucnire și defăimare să piară de la voi, împreună cu orice răutate, ci fiți buni între voi și milostivi, iertând unul altuia, precum și Dumnezeu vă iartă vouă în Hristos.
având nădejde la îndemnul Sfântului Apostol Pavel, că vom fi ascultați, oamenii obișnuiți, dar și cei responsabili cu puteri înalte în viața țării și a lumii, îl rugăm pe Dumnezeu ca în anul care vine să fie timp de pace și în țară și în lume, îl rugăm să ne dea răbdare în greutăți, care pare a nu fi puține în anul ce urmează, să ne dorească iertare, ocrotire, iubire în toate zilele vieții noastre. Să ne bucurăm de praznicul nașterii botezului Domnului, să avem parte de colindători pe prispa sufletelor noastre, să fim alături de cei dragi, să fim împreună cu noi în adevăr și în dragoste, să nu uităm pe cei aflați în suferință și pe cei mai încercați decât noi, îmbrățișându-ne unii pe alții în dragostea lui Hristos, cel născut din prea curata Fecioară Maria, cu puterea Sfântului Duh să rostim împreună cu îngerii. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace întru oameni bunăvoire. Sărbători binecuvântate, la mulți ani buni și frumoși, Teofan, Mitropolitul Moldovei și al Bucovinei. Am încheiat citatul. Ce-am vrut să remarc în încheierea acestei pastorale, deci ea va mai fi citită și la parohiile unde veți merge, poate în cursul zilei de mâine sau poi mâine, dar esența este categorică. Fără de Hristos nu putem face nimic. Cine nu este cu mine este împotriva mea. Și dacă ați fost atenți, în Evanghelia care s-a presărat astăzi în cuvintele care s-au citit, găsim ce? Evenimentele petrecute în momentul nașterii. Prezența magilor, ceea ce înseamnă că trebuie să fim permanent călători, nu prinzători de stele, ci să fim cu mintea la Dumnezeu, ridicând ochii la cer. Și aici fac o singură amintire. Kepler, știți ce a spus când a fost întrebat ce îl impresionează cel mai mult? Și a spus așa: nimic nu m-a mișcat mai mult ca cerul înstelat și glasul conștiinței mele. Deci se pare că acești magi nu erau mânați numai de steaua de la Betleem, ci în căutarea a ceea ce poate da suport moral și sufletesc, pentru că lumea începuse să depășească etapa zeilor din piatră, zeilor din pământ, din aur sau argint, a dumnezeilor făcuți de mâini omenești, despre care Duhul Sfânt în psalm spunea: toți dumnezeii păgânilor sunt draci, iar Domnul cerul a făcut. Și atunci acești magi, în căutarea pruncului Iisus, au găsit cu adevărat, cum spune Apostolul Pavel atenienilor, pe Dumnezeu cel necunoscut. De ce necunoscut? Dreptul Simeon a spus, acesta este spre ridicarea și multora și căderea multora. Unii în Hristos s-au regăsit intern și sufletește, adică spiritual, alții s-au rătăcit. Și de aici vedem pleiada și mulțimea învățăturilor neocreștine care au derivat din învățătura Sfintei Scripturi după mintea și priceperea fiecăruia, pentru că Hristos cândva ne-a spus: eu sunt cel ce sunt. Deci n-a dat o definiție în care tu să știi că Dumnezeu începe de la punctul cutare și termină la virgula cutare. Eu sunt cel ce sunt. Iar denumirile sunt multiple, alfa și omega, deci tot ce poate cuprinde litera. Eu sunt începutul și sfârșitul. Eu sunt adevărul, calea și viața. Deci iată, eu sunt blând și smerit cu inima. Învățați de la mine și veți avea odihnă sufletelor voastre. Iată mărturii despre Iisus Hristos. Dar magii de astăzi au găsit o peșteră săracă. Și când spun săracă, pentru cei care ați vizitat Ierusalimul, ați văzut grota sub biserica Betleemului, care la vremea respectivă era un deluț, așa, un fel de colină dulce, în care prorocul David, când era copil, cu harpa scria psalmii și îi cânta. Și pentru că el vine pe linia davidică și este din David și din Iacob, a venit să se așeze în coliba străbunicului său, ca să împlinească două mari profeții. Cunoscuta asinul este a stăpânului său, dar Israel nu m-a cunoscut pe mine. Deci boii și dobitoacele au venit să-l încălzească pe pruncul Iisus în brațele maicii înfășate în scutece sărace sau poate chiar din poalele hainei rupte, dar n-au venit să-l cinstească poporul iudeu pentru că era din neamul lor.
Și de aceea Mântuitorul Iisus Hristos a lăcrimat și de multe ori a spus: Ierusalime, Ierusalime, cum am vrut eu să adun pe fiii tăi așa cum cloșca și adună puii. Dar pentru încăpățânarea ta și răutatea ta și orgoliul tău și ambiția ta și mândria ta, piatră din piatră pe tine, în tine nu va rămânea. Și într-adevăr, la anul 70 au trecut romanii și au arat Ierusalimul. Și la anul 400 și ceva, Justinian Apostatul și-a mai săpat odată cetatea Ierusalimului când a vrut să facă o mare moschee păgână. Și atunci a ieșit foc din pământ și a mistuit și pietre și tot. Iar Ierusalimul cel de astăzi este leagănul copilăriei lui Iisus și locul unde El a propovăduit în lume mântuirea în mijlocul pământului, dar totodată este și cetatea blestemului. Pentru că de vă veți depărta de Ierusalim până nu vă veți îmbrăca cu puterea de sus, atunci veți muri înainte de vreme, așa cum a murit Adam când a plecat din grădina Raiului. Iar rolul lui Hristos de a veni în lume din Fecioara Maria n-a fost unul triumfal, n-a fost unul de mărire, n-a fost unul de slavă, de șartă sau de a demonstra lumii cine sunt eu, ci a venit smerit, blând, în chip de prunc. Vedeți cât de inofensiv a venit în fața unui popor turbat, în fața unor oameni sălbateci. El a venit înconjurat de îngeri. Deci îngerii cântau, îngerii îl legănau, deci găsim în instrumentul colindelor, deci în esența lor, ați văzut că este presărată dogma și învățătura Scripturii totodată, dar cântată, pentru omul neștiutor de carte, pentru omul iubitor de folclor și în același timp pentru omul temător de Dumnezeu. Și spune că natura îl cunoaște, vântul bate, nu-l răzbate, neaua ninge, nu-l atinge. Iarăși spune că îngerul s-a arătat și le-a spus îngerilor, cum ați auzit în Evanghelie magilor, mergeți pe altă cărare că Irod e un viclean, și spun istorile vremea lui Iosif Flaviu și chiar a lui Eusebiu de Cezarea, că Irod s-a suit pe tron ca o vulpe, a trăit ca un porc și a murit ca un câine. Deci aceasta a fost viața acestui mare împărat care a lăsat în urmă 3 fii, deși a fost un bun gospodar, dar o slugă nenorocită a romanilor, pentru că nu făcea decât jocul tributarilor care l-au pus în scaun și să le pădase de multe învățături ale Vechiului Testament pe care le primise din neamul său, și mai mult pentru că era o corcitură, deci nu era un evreu adevărat, i se și spune Irod Idumeu, venea din partea Idumeiei, mama s-a corcit cu un evreu, dar el în speță era de alt neam și atunci nu s-a prins de dâns acest simțământ iudaic. El a rămas ticălos în sufletul lui ca și relele pe care le-a făcut. Uciderea celor 14.000 de prunci în ideea de a nu cumva odraslele sau stârpiturile lui să rămână fără tron, că la moartea lui s-a împărțit regatul în 3, deci toată partea Ierusalimului, Palestina și Cezareia și Iudeia, deci au împărțit-o cei 3 fii, dar mai mult decât atât, atâta venin și o travă a avut în el încât s-a prefăcut credincios și a zis: tare aș vrea și eu să mă închin pruncului care vine, dar Dumnezeu a păzit viața pruncului, fiindcă s-a arătat și a zis următorul lucru: prindeți, deci luați pe altă cale că Irod este un mincinos, plecați în Egipt, ia pe prunc și pe mumă și se duc în Egipt, cum spune Scriptura, ca să împlinească profeția din Egipt, am chemat pe fiul meu. Dar mai mult decât atât, deci și pruncii uciși sunt primul semn, și aici vă fac atenția, că pruncul Iisus a vrut să fie asemănător mamei sale. Ce ținem noi minte din momentul în care prunca la 3 ani a fost dusă în templu? A fost luată de Achim de Ana, pe jos de mânuță și cu fecioare multe, mititele cu făclii în mână, o conduceau cântând spre templul lui Solomon. Iată, Iisus a vrut să-și întemeieze împărăția pe ce? Pe nevinovăția pruncilor. Iar botezul martiric pe care l-au primit ei, deși era un Vechiul Testament, este un botez al sfințeniei, ei fiind primii martiri, deci înaintea arhidiaconului Ștefan, fiind primii martiri în împărăția lui Dumnezeu. Deci este tronul de heruvime a lui Dumnezeu,
această pleiadă de suflete a celor 14.000 de prunci uciși de Irod, care a făcut-o cu sete și cu inoșenie în ideea de a nu fi periclitată domnia, dar mai mult decât atât, obrăznicia lui Irod a mers, că n-a tăiat numai prunci de la sân, cum i s-a spus lui că s-a născut, ci a tăiat tot de la 2 ani, adică să fie sigur că nu cumva să fi născut mai înainte și ăștia să fie aflat vestea târziu. Și atunci, bineînțeles că și pedeapsa i-a venit pe măsură, pentru că nici Dumnezeu n-a întârziat să pedepsească cu timpul, pentru că tot ce greșim astăzi plătim mâine, iar dacă nu plătim, noi plătesc fiii noștri și avem acest model. Dacă primul Irod taie 14.000 de prunci, fiul său ce altă nenorocire face? Să apucă și taie capul lui Ioan Botezătorul, deci cel care boteza la Vitavara, în pustie. Și mai mult decât atât, pentru ce? Pentru dezmăți și curvărie. Muierile, soțiile fraților s-au luat între ei. Femeia lui Filip era drăguța lui Irod Agripa. Și atunci ce a făcut? Și-a luat pe cumnată sa, iar Ioan Botezătorul mustra această mărșăvie și îi spunea nu să cade să iei de soție pe femeia fratelui tău, Filip. Și atunci l-a băgat în temniță și l-a tăiat pentru un dans. Nu că ar fi păcat să dansați, ar fi păcat să ne destrăbălăm. Dar pentru un dezmăț și o masă bună au dat capul unui profet. Și de ce lucrul acesta? Ca să se înțeleagă că oricât de mare ar fi profeții, oricât de mare ar fi cât și de adânc ar fi trăirea ortodoxă, oricât de mare ar fi praznicile împărătești sau sărbătorile din cursul anului, pentru om, pofta și plăcerea triumfă înaintea sfințeniei. Și ca drept dovadă, cei care sunt în biserică, când am trecut cu Sfintele Daruri, m-am uitat câți nu sunt împărtășiți. Și au fost doar câțiva, zic, uite, s-a împărtășit, ăsta l-am împărtășit, în timp ce sărutau crucea. Dar mă întreb, cât stau neîmpărtășiți și nu sunt astăzi la biserică? Unii sunt în distracții, unii sunt în stațiuni, unii la munte, unii în străinătate sau unde s-au dus. Pentru toți există același Dumnezeu și același Crăciun. Dar, ca și magii care s-au întors pe altă cărare la țara lor, așa și aceștia pe altă cărare se depărtează de Dumnezeu și își pierd sufletul trăind o viață comercială, distractivă, fericită, dar care nu are un sfârșit sănătos. Tot ce mâncăm se trece, tot ce agonisim roade molea și furiu și cariu, dar tot ce punem în suflet rămâne veșnic. Comoara din sufletele noastre nu poate fi luată de nimic. De aceea a spus Mântuitorul, pe lângă comoara pământească, noi să facem de fapt comoară în ceruri. Și ce-ar mai trebui amintit aici la praznicul nașterii, că va fi și mâine zi de Crăciun și poi mâine, de acum până la anul nou, în toate sărbătorile, doar despre aceasta vom vorbi. Mâine e duminica de după Crăciun. Trebuie să înțelegeți că în această sărbătoare, în acest frumos decor de nașterea pruncului Iisus, care noi astăzi îl fastuăm, deci vedeți, încercăm să prezentăm colindele, să ne îmbrăcăm frumos, să ne pregătim cu masă îmbelșugată. De fapt, această masă îmbelșugată nu e a noastră. Este ospățul de la casa lui Crăciun, care n-avea obraz pentru cei săraci și neputincioși și a spus, dacă plătiți bine, vă primim în grajdul Hagului. Deci, noi de la această masă trebuie să învățăm de fapt altceva. Că dacă cineva la ușă stă flămând afară, poți să-i întinzi un blid de mâncare. Dacă cineva la ușă stă afară bolnav, poți să-i întinzi un medicament. Dacă cineva la ușă stă afară desculț, poți să-i dai o încălțăminte. Și aici specific și mă legitim de fiecare dată, nu borfașilor, ci săracilor. Hristos a avut chip de sărac, nu de vagabond. Deci, dacă este ticălos, pervers și pătimaș, să-l hrănească societatea cu asistențele sociale. Dacă este creștin sărac, îl hrănește biserica. Așa se cuvine a face. În momentul, în schimb, în care ne uităm la bradul din casă, care este tot un simbol al Crăciunului, să nu-l vedem numai pe Moș Crăciun, acela comercial, o porcărie inventată de americani sau Moș Gerilă comunist, ci bradul este simbolul vieții. Nu spuneți cu un bărbat cât un brad. Sau spuneți cu un flăcău cât un brad. Sau și proverbul popular, înalt ca bradul, dar prost ca gardul. Deci, bradul are două sensuri.
când e plin de jucării, este sufletul omului plin de virtuți, și dacă ați vrea să simbolizăm după pictura apuseană și să deschidem ochii pe o frescă din mănăstirea Sucevița, veți vedea pomul vieții la care roade ziua și noaptea, omul stând în pomul vieții, iar pe pom agățate faptele lui. Deci bradul de Crăciun este pomul vieții noastre, în care noi ne punem faptele cele bune sub forma globurilor, jucăriile și bomboanele sunt surogate. Deci acele obiecte strălucitoare sunt de fapt faptele noastre bune care le duc îngerii la Dumnezeu. În momentul în care, în sonorul și în fundalul camerei, în timp ce mănânci, pui o colindă, denotă că ești creștin. Dar în momentul în care pe fondul dezmățului, a băuturii, a înjurăturilor, a bancurilor, a fumului de țigară și a băuturii în cantități industriale, pui colinde, ești un profanator de cele sfinte. Ești un alt irod care în taină ucide pe Hristos, dar nu numai pe Hristos. Că Hristos este luat de mumă și pleacă singur în Egipt. Dar îți ucizi pruncul sufletului tău din tine, pentru că Mântuitorul, când a ridicat pruncul în brațe, a spus așa, de nu veți fi ca pruncii, nu o să vedeți împărăția lui Dumnezeu. Iar ca să fim ca pruncii, trebuie să fim în primul rând inocenți. Să avem curăție trupească, asemenea îngerilor sau Fecioarei Maria sau dreptul Iosif sau pruncului Iisus, iată patru modele una lângă alta. Să avem smerenia lui Iosif, a Fecioarei Maria, a pruncului Iisus și a îngerilor, au avut îngerii smerenia, scoboare în grajde. Au avut Iisus Hristos, Dumnezeu, smerenia, să stea în iesle pe un braț de fân. De ce? Pentru că noi în ziua de astăzi ne odihnim pe un pat de 60 de milioane. Sau dormim într-o garderobă de mobilă de cel puțin 200 de milioane. Ei, Iisus n-a avut nici cei doi dinari care să-i dea gazdei ca să-l găzduiască o noapte în casa de oaspeți, unde probabil sigur era pat comun. Dar în momentul în care ai măsură în toate, Dumnezeu este cu tine. De aceea spune și întru oameni bunăvoire. Adică între oameni pe pământ, dar întru oameni în interior, că Mântuitorul ne-a spus împărăția Dumnezeu să o căutați în lăuntru vostru. Pentru că degeaba căutăm, spune acolo la Marcu și Matei, în postul mare, în prima săptămână, în prima zi, când veți auzi că Hristos e acolo sau dincolo sau în pustie, să nu vă duceți. Împărăția lui Dumnezeu e înăuntru vostru, iar Fiul omului, pe cum s-a suit pe norii cerului, așa va și veni, nu-l cauți prin pustie, nu-i în Tibet, nu-i în nu știu care peșteră, nu-i în nu știu care loc. Hristos e în inima ta, dă-mi Fiule inima ta ca să-mi fac locașă ea. E un verset care îl știu de când eram copil, era un moșneag care tot timpul, dacă îi cereai un cuvânt de folos sau îl întrebai ce faci, spunea, aici ce spune Scriptura? Fiule, dă-mi inima ta să fac locașii așa, atunci nu greșești. Atât el atâta știa din Scriptură. Dar era esența, era modestia cunoașterii lui Dumnezeu în termen scurs. Teofil Părăian, arhimandritul de la Sâmbăta, care a răposat și s-a dus la Domnul, avea o vorbă frumoasă, fiind odată întrebat, Părinte Teofil, sunt atâtea cărți, sunt atâta scriere, atâta cunoaștere teologică, ce părere aveți despre treaba asta? Credeți că e un progres pentru lume? Nu, e un semn de necredință. Dumnezeu e atât de simplu, zice, atât ai Dumnezeu. Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Și rugăciunea aia care o avem noi la sfârșitul ceaslovului spune așa, nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperământul Duhul Sfânt, treime sfântă slavă ție. Sau dacă ne ducem în adâncul pustiei la cei trei care au naufragiat, ei știau doar atâta, trei noi, trei voi, miluiți-ne pe noi. Sau cei care știau să spună, Doamne, ne miluiește. Ei în loc să zic, Doamne, miluiește-ne, Doamne, ne miluiește-ne. Adică nu știau ce să spună. Și când a greșit vaporul care a dat de ei și le-a dat hrană, i-a învățat rugăciunea Tatăl nostru, ei au uitat-o și au luat-o la fugă pe mare. Cum ați spus la ultimul stih că nu ține minte? Mergeți înapoi și rugați-vă ca voi. Adică ce se întâmplă? Hristos n-a venit în lume să creeze un brand. El n-a venit în lume să creeze rețele de magazine. N-a venit ca să se vândă iconițele și crucile sclipitoare, toate aceste surogate chinezești făcute în vapor.
El a venit în lume cu trei motive. Unu, ca pictor să implementeze icoana lui în fiecare inimă, deci să ne-o picteze nouă, dar noi fiind pensonul, deci noi lucrăm la ea, el doar se imprimă, a venit să ne curățească, să ne mântuiască, cum spune Colindu, și spune așa, a venit să se nască și să crească. Deci, vedeți, aici e foarte înțeleaptă Colinda. Să se nască și să crească. Păi, dar nu s-a născut odată? Nu. Nașterea lui Iisus Hristos este repetată cu nașterea fiecărui creștin în parte din Hristos. Ați văzut o lumânare aprinsă? E una singură. Nu dă lumină. Dar luminează în jurul ei. Dar dacă a prins mii de lumânări, lumina lor creează o lumină imensă și luminează și împrejur, dar în același timp devine și sesizabilă. Asta e nașterea lui Hristos. Deci la început, ca să fie văzută, s-a văzut o singură stea în crucea cerului care n-a interesat pe nimeni la vremea respectivă. Era o vreme atât de introvertită ca perioadă, pentru că tocmai se dăduse de Cezar Augustu, era slabă povestea în Imperiu, nu prea erau bani, impozitele nu erau plătite la timp și atunci ce a făcut? Rapid un recensământ să vadă ce populație au și de ce sunt veniturile atât de mici. Și trebuia fiecare să întoarcă de unde este să se înscrie. Aia era preocuparea problemei în momentul respectiv. Și acum, locul de muncă, casa, serviciu, șomajul, atenționarea aia de două săptămâni, preavizul, toate grijile, băncile, ratele, datoriile și toate greutățile. Dar în același timp, viața merge înainte. Și pe cer apare o stea, nu observă nimeni. Dar astronomii de la Shipar, magii care erau de prin Persia, care erau de prin Africa, de unde veneau ei, au văzut steaua și a spus, domnule, asta nu e stea ca oricare, ar fi bine să fie urmărită. Și la vremea respectivă erau anumite lentile de privit, nu ca acum te uiți și vezi o mare stele pe cer ca noaptea. Dar cu tehnica de atunci, dar probabil pe lângă tehnică era și înțelepciunea. Și au dibuit că steaua este cam mișcătoare, cam umblătoare, dar face și lucruri anapoda, care nu sunt în ton cu astrologia, cu mersul astrelor, cu astronomia, cu astrologia altă porcărie. În momentul în care au ajuns deasupra stelei, ce au găsit? Peștera și pruncul. I-au adus aurul, tămâia și smirna, l-au văzut cu ochii minții, împărat, profet și mort, dacă vreți, și veșnic, cel vechi de zile, pentru că i s-a adus și tămâie ca unui mort. Dar mai mult decât atât, în momentul respectiv au auzit și ei cântările de îngeri, cântările păstorilor, și au auzit că toată lumea se bucură, inclusiv, cum spune Colinda, cerul și pământul. Dar ce au făcut? Au stat cu mâna în buzunar? Nu, de ce se spune? A Colinda. Deci nu numai că cânt, merg, vestesc. A început o propovăduire orală. Uite ce am găsit, uite ce am văzut. Doar așa a ajuns și la urechea lui Irod. Era el preocupat, Irod, care stătea în partea Ierihonului, ce se întâmplă în Betlehem. Era tot o altă treabă. În momentul respectiv a început vestea răspândirii nașterii pruncului Iisus și a început vestea venirii pruncului în lume, dar în ce? În chip minunat, cum v-am spus și data trecută. Și de aici lumina s-a mărit, până ce noi am ajuns astăzi să cântăm în biserică Hristos, Soarele Dreptății. Cine luminează tot pământul? Soarele. Ce este Hristos? Izvorul Soarele. Cine l-a creat pe Soare, nu Dumnezeu? Și atunci, ce spune mai departe? Răsărita nouă lumina cunoștinței. Deci vedeți, direct dintr-o par, înțelegem că e vorba de învățătură, de vestire. Și uite așa de 2000 de ani, creștinismul se întinde ca o pâine pusă la dospit, care cuprinde făina și pui altă făină și iar frământ și iar o cuprinde. Și în cele din urmă, din aceste milioane de prescuri jertfite în Sfintele Liturghii, care sunt chipul și pecetea lui Hristos, că acolo nașterea e direct la proscomidiar și venind steaua stătut deasupra unde era pruncul, exact așa e și rugăciunea când acoperi Sfintele Taine, acoperita cerul, slava ta și tot ce spune mai departe în rugăciunile proscomidiei. Și de ce vă spun lucrurile astea?
cu fiecare om câștigat, Hristos se naște din nou. Se naște din cuvânt, că auzi de El, se naște din fapte, că împlinești și se naște din cunoaștere, că înțelegi și vestești mai departe. Pentru încheiere, ca să nu vorbesc prea mult să vă plictisesc, vă spun doar un singur lucru. Trebuie să știți că va fi liturghie de toată noaptea, în noaptea de anul nou. Era tradiția să fie odată la Trei Erarhi, odată la Golia. Acum e tradiția să fie și aici. Așa că vă poftim cu bucurie ca la ora 10 să fiți aici și dimineața probabil în jurul orei 5-6 la cât o să termine, deci se va termina în Sfânta Liturghie, iar pentru cei care presupunem că nu știu, și a doua zi în Paraclis se va face Sfânta Liturghie, a doua liturghie, pentru cei care au întârziat să nu fie lipsiți de ospățul Stăpânului. Următoarea Sfântă Împărtășanie pentru cei evlavioși, pentru că trei praznici împărătești unul lângă altul, este Sfânta Bobotează, când avem o zi de ajunare și mai adăugați voi una de la sine, ca să fie două, să se plinească dreptatea vameșului, cum se spune, a fariseului. Deci, după aceea, ori la Sfinții Trei Erarhi, ori pe 2 februarie, la întâmpinarea Domnului, sau este atunci cu dreptul Simeon, sărbătorile trebuie să fie frumoase și cu măsură. Am trecut un post pe care l-am petrecut 40 de zile, cu maslu, cu dezlegări, cu rugăciuni, cu pravilă, cu psaltire. Să nu facem, ați văzut ce face gospodarul. Dă drumul la porc afară, îi spală cotețul cu apă, îi pune paie, îi pune troaca cu mâncare. El vine de râmă de două ori pe acolo, vede că e curat, nu-i place, zice, să toarnă în troacă. De ce? Ca să facă iară porc. Deci noi să avem grijă să nu luăm acest model, pentru că nici iudeii nu l-au iubit și au spus, porcul este un animal necurat, deci nu-l putem folosi ca jertfă. Și sufletele noastre, când se porcesc, nu plac lui Hristos ca jertfă. Să avem măsura mâncării, să avem măsura băuturii, să avem măsura înfrânării, să avem măsura bucuriei. Poți să râzi, dar încet, poți să mănânci, iar te saturi, iar frumâzești, iar mănânci, nu trebuie să vomiți. Poți să bei, să te veselești, te odihnești și iarăși bei și iar te veselești, pentru că așa spune și Ion Creangă, cel plin de tâlc și Petre Ispirescu. Și a ținut petrecerea 3 zile, ca așa e la casele împărătești. Deci noi putem ține și 7 zile, dar cu cuvântul Sfântului Vasile cel Mare, tot lucru bun este încununat de măsură. Dragostea lui Dumnezeu Tatăl cu voi cu toți și în vecii.